Este un mare păcat să ai sănătate și să nu faci nimic. Da, pe mintea de obicei ne minte. Ok. Nu degeaba îi spune minte ce face, ne minte. Moștenim toate energiile și informațiile pe care le-au avut moșii și strămoșii noștri. În momentul de față pot, într-o sală de 500 de oameni, să testez și să aleg din sală persoana care are problemă cu vezica biliară sau care are o problemă cu coloana vertebrală. Și dacă nu am voie să lucrez pe tine, nu o să lucrez. O să spun, Mădălin, îmi pare rău, dar nu pot să lucrez. Poate tu trebuie să faci ceva, poate trebuie să ierți. Podcast pentru suflete eco fără timp. Bună seara, sunt Mădălin Dumitru și vă spun bun venit la un nou episod din podcast pentru suflete. Există un limbaj al corpului pe care doar sufletul îl înțelege. Kinesiologia nu este doar o știință a mușchilor, ci o punte către adevăruri ascunse ale ființei. Astăzi, alături de doamna Titiana Popa, autoarea cărții Medicina sufletului, descoperim ce ne spune corpul atunci când sufletul tace. Bună seara! Mulțumesc frumos, mă bucur nespus să fiu în această seară cu tine, chiar dacă vin după o călătorie, numai ce am ajuns de la Iași, unde am avut un seminar intitulat Medicina sufletului, un seminar unde am pregătit alte persoane să învețe să-și vindece sufletul. Au fost 2 zile pline, 2 zile de dimineața până seara și pot să spun că a fost unul dintre cele mai bune seminarii ținute. O energie cum rar se întâmplă să vezi undeva. Am simțit așa că e o putere greu de descris în cuvinte. Simțeam că pot să fac orice și să rezolv orice problemă. Lumea care a fost acolo a fost impresionată de energia care s-a format, fiindcă în astfel de momente rugăciunea colectivă formează un egregor. Un egregor colectiv care face ca gândurile noastre, dorințele noastre să se materializeze. Și acolo foarte multă lume a venit cu dorința de a pleca mai sănătos, de a pleca mai bine acasă. Și acest lucru s-a întâmplat cu foarte multă lume. Și din sală și din online. Înainte să începem propriu-zis podcastul, vreau să le mulțumesc și eu tuturor celor care au ales să devină membri, susținători, sponsori sau VIP ai canalului. Totodată e necesar să spun și disclaimerul acela că nu prezentăm adevăruri absolute, nu denigrăm persoane sau nu aducem în discuție anumite situații stânjenitoare sau care să producă cumva frică și teamă, motiv pentru care vă rugăm să discerneți fiecare informație pe care o auziți aici. Mulțumesc foarte mult! V-am tot văzut cu această carte și sunt convins că aveți să-mi spuneți multe despre ea. Cartea este pentru dumneavoastră. Mulțumesc! Cartea Medicina sufletului este un titlu dat de domnul profesor Dumitru Constantin Dulcan, cu care eu am organizat peste 30 de conferințe, cred că 32-33 de conferințe și seminarii în țară și în străinătate. Din 2022 am început să lucrăm împreună la acest proiect, Medicina sufletului, și dânsul a scris prefața acestei cărți și a urmărit îndeaproape ce înseamnă această metodă pe care eu am structurat-o și am pus-o la punct, o metodă care s-a dezvoltat extraordinar. Sunt sute de oameni care deja au luat cunoștință datorită conferințelor prin toată lumea, făcute împreună cu domnul profesor. Am început la Sala Dales în 2022 și după aceea
Am fost la Vâlcea, iarăși la Saladales, a urmat Paris. Prima conferință în afară a fost la Paris, după aceea Londra, Dublin. În Germania am fost de mai multe ori. Am fost la München, la Nuremberg de 2 ori. În Italia, la Roma, Madrid, am spus, în Canada, am fost la Montreal și Toronto. La Montreal am fost chiar de 2 ori, 2 ani la rând, fiindcă după conferință foarte multă lume a fost interesată și de seminar. Conferința a avut aproape 400 de participanți, mai exact 390 de participanți la conferința de la Montreal. Și după aceea, seminarul la fel a fost un număr destul de mare de participanți la acest seminar. Îmi permiteți să mă uit? Da, vă rog. Mulțumesc. Mi-ați spus dumneavoastră de la bun început că vă mulțumesc încă o dată pentru această carte, dar mi-ați spus că există anumite tabele. Niște tabele, da. Okay. Tabele care se regăsesc și în carte, dar pentru a putea fi mai ușor folosite, am tipărit aceste tabele reprezentând energii și informații favorabile și nefavorabile și deci sunt 5 tabele în total. Al 5-lea tabel este cel verde, este un tabel care reprezintă duhurile favorabile și nefavorabile. Și pe spatele lor este rugăciunea de îndepărtare a duhurilor rele sau aducere a duhurilor bune. Doamna Titiana. Da. Eu sunt ca un copil mic. Și văd scris aici, da. Spuneți-mi dacă ordinea este în funcție de gravitate. Nu. Ok. Nu. Am început cu ordinea din rugăciunea Sfântului Efrem Siru. Ok. În postul Paștelui, toată lumea rostește rugăciunea lui Efrem Siru. S-a zvârlit pielea pe mine aici, doar când le citesc, că le presupun ce înseamnă, dar am nevoie de ajutorul dumneavoastră. Iertați-mă că v-am întrebat. Credeți că puteți să-mi spuneți în 2-3 cuvinte ce înseamnă fiecare? Da, adică, spre exemplu, Duhul trândăviei ca duh nefavorabil. La ce se referă? Omul când își irosește timpul nefăcând nimic. Am înțeles. Da. Este un mare păcat să ai sănătate și să nu faci nimic. Dar totodată vine după duhul grijii de multe. Un alt mare păcat, fiindcă noi atunci când ne îngrijorăm, îl dăm la o parte pe Dumnezeu. Deci nu putem să spunem că suntem și credincioși, dar ne îngrijorăm de dimineața până seara. Vai! Și după duhul iubirii de stăpânire. Altul și mai greu, fiindcă iubirea de stăpânire este acea nevoie de a stăpâni și a controla. Este o alimentare a ego-ului extraordinar de mare și de a crește hambarele. Cât adevăr! Duhul grăirii în deșert. E acea bârfă de care mulți nu-și dau seama. Fiindcă cuvântul are o putere extraordinară. De aceea, cartea se numește Medicina Sufletului, vindecarea prin cuvânt pentru minte, corp și spirit. Cuvântul, la început a fost cuvântul și cuvântul era la Dumnezeu și Dumnezeu era cuvântul. Deci vă dați seama cât de puternic este acest cuvânt. Dacă noi grăim în deșert, adică aruncăm vorbe așa fără noimă și fără să gândim efectul lor, sunt vorbe care ucid, vorbe care distrug, vorbe care îmbolnăvesc. Este impresionant cât de la primul impact pe care le am, le simt valoarea. Da, și sunt vă mulțumesc. niște tabele foarte valoroase, fiindcă
ele ne ajută să clarificăm un pic ce este în subconștientul nostru. Metoda pe care eu o practic, medicina pe care am pus-o la punct, nu doar că o practic, am structurat-o și în ziua de astăzi o predau și pregătesc practicieni care să folosească această metodă. Cartea pe care o aveți în mână este și un ghid de îndrumare pentru a putea fi folosită această metodă. Jumătate din ea este ghidul, cealaltă jumătate sunt mărturii ale oamenilor, sunt cazuri prezentate și oamenii să-și poată face o părere cum pot folosi această metodă. Dacă ei se confruntă cu o situație pe care poate o găsesc în carte, fiindcă am căutat să pun exemple diferite. Deci mărturii au venit foarte multe, dar n-am vrut să pun 10 cazuri de probleme cu coloana vertebrală sau 10 cazuri de probleme cu inima. Am căutat din fiecare, a fost caz de infertilitate, probleme de coloană vertebrală, probleme de depresie, atacuri de panică, anxietate. Doamna Titiana, văd în cuprins aici, Da. la un moment dat, că se vorbește despre frecventele boli ale civilizației și văd aici depresia. Eu să mă aștept că găsesc ce tip de informație, adică să înțeleg de ce apare. Veți găsi acolo ce anume, cum pot să caut, să rezolv această depresie. Fiindcă cartea ne ajută să accesăm subconștientul, ne dă metoda, ne dă pașii, prin rugăciune, prin testarea kinesiologică pe care eu o fac cu degețelele și este foarte amănunțit explicată în cartea această testare kinesiologică și ne ajută să găsim acea rădăcină a problemei, cauza problemei, de ce ai ajuns în depresie. Ce anume a declanșat acea depresie, ce anume a întreținut acea depresie, ce anume te împiedică să vindeci acea depresie. Fiindcă sunt 3 întrebări diferite. Fiecare cuvânt din întrebare contează. Fiindcă pentru fiecare cuvânt pus în întrebare, testarea ta kinesiologică poate să-ți dea un alt răspuns. Și atunci este nevoie de urmarea anumitor pași. Și cum trebuie să verificăm? Deci foarte multă lume, când se află în depresie, cu siguranță au deficiență de comunicare între emisferele cerebrale. Emisfera cerebrală din dreapta transmite 1% către stânga și stânga către dreapta la fel. În momentul în care emisfera din stânga nu transmite către dreapta, acea persoană cu siguranță este o persoană care este foarte emotivă. Fiindcă în momentul în care intră în emoție, partea rațională nu vine să-i dea nicio soluție, fiindcă nu se activează, nefiind această comunicare. În carte eu învăț cum să reseteze comunicarea emisferelor cerebrale și, în primul rând, cum să curețe, fiindcă nu poți să resetezi înainte de a face curățenie. Pentru a putea aduce lumină înăuntru tău, trebuie să faci curățenie. Nu se poate altfel. Mi-ar plăcea să ne spuneți mai multe despre kinesiologie și prima întrebare ar fi: cum ați defini, dincolo de știință, esența reală a kinesiologiei? Este o capacitate naturală pe care fiecare om o are, dar nu toată lumea o poate accesa. De ce nu poate accesa? Fiindcă eu am văzut oamenii care au venit la curs să învețe. Nu o pot accesa datorită energiilor sau informațiilor stocate, energii stagnante, nefavorabile, rămase în corpul nostru sau în câmpul nostru, fiindcă noi nu avem energii stagnante doar în corpul fizic.
aceste energii și informații pot fi în corpul fizic, pot fi în matricea informațională, pot fi în câmpul nostru. Și acestea pot să blocheze capacitatea noastră de a testa kinesiologic. Sau poate să fie la coloana vertebrală o deplasare a unui os și asta să te împiedice să testezi. Sau să nu fii suficient de hidratat. Te poate împiedica să testezi. Sau să nu ierți pe cineva și asta te poate împiedica să testezi. Deci este o capacitate naturală pe care noi o avem. Suntem ca o floare. În momentul în care ai pus-o la fereastră, acea floare își îndreaptă toate petalele către lumină. Ai întors ghiveciul, peste câteva zile o să o găsești din nou cu petalele către lumină. Deci noi avem înăuntru nostru, suntem atrași de lumină și respingem întunericul. Suntem atrași de bine și respingem răul. Avem înăuntru nostru acest lucru. Doamna Titiana, mi-ar plăcea să știu părerea dumneavoastră cu privire la oamenii care pun mai mult accent pe ce le spune mintea decât corpul, iar întrebarea este ce v-a făcut să credeți că răspunsurile corpului pot fi mai sincere decât cele ale minții? Da, pe mintea de obicei ne minte. Ok. Nu degeaba. Îi spune minte ce face, ne minte. Adevărul este în inimă și mai adânc este în subconștient, nu în minte. Subconștientul este cel care deține toate dosarele, toate datele problemei, tot ce ai trăit tu și tot neamul tău. În ziua de astăzi foarte mult se vorbește de subconștient, dar nu foarte multă lume reușește într-adevăr să-l acceseze, să-l deprogrameze și să-l reprogrameze. Asta spune domnul profesor Dumitru Constantin Dulcan. Titiana, ceea ce faci tu, reușești să deprogramezi și să reprogramezi. Am demonstrat de sute de ori pe scenă, fiindcă toate conferințele mele și seminarele mele se desfășoară cu ajutorul oamenilor din audiență. Sunt oameni care vin să participe și cu ajutorul lor vin pe scenă și tratăm un subiect. O depresie, o durere de cap, de vezică biliară, o indigestie, o durere de oase. O durere. O durere. Oricare ar fi. Oricare ar fi. Fizică, mentală, emoțională sau spirituală. Wow. Fiindcă nu sunt doar fizice. Noi nu ne raportăm doar la... Nu suntem doar corp fizic. Și dacă nu tratăm ca pe un întreg, atunci avem surprize. Știți că în lumea noastră cel mai împovărător este durerea sufletească. Că, știți, mai dăm cu o alifie, mai facem ceva cu corpul ăsta sau mai dăm vina pe vreme Da. și mai trecem. Dar peste durerea sufletească nu știu cât mai trecem. Se poate trece dacă reușești să faci echilibru între minte, corp și spirit. Se poate trece. Chiar acum, când am fost la Iași, am lucrat pe cineva care pierduse o sarcină la 5 luni, o sarcină dorită, și nu putea să treacă peste această suferință. Și am lucrat pe această durere sufletească și a spus că pentru prima oară a reușit să accepte acea trăire pe care o avea în permanență, zi de zi. Nu putea să se detașeze de acea problemă. Și alt lucru, deci asta se întâmpla cu 2 săptămâni înainte, făcusem terapia pentru acest lucru și după ce, alaltăieri, când ne-am întâlnit, mi-a dus un buchet de flori imens, superb, și mai avea o problemă
de durere de coloană vertebrală. Această persoană mai are un copil de 5 ani și spunea că de la prima naștere, de când a născut prima oară, a rămas cu niște dureri de coloană vertebrală cumplite, zi de zi. Și ce nu credeți că am putea să facem ceva? Și am spus, haideți să verificăm. Și la testare a ieșit o informație sau o energie de nehotărâre, dar care nu era ei. Fusese proiectată pe ea de doctorița cu care a născut. Și am spus lucrul ăsta, fiindcă nu mă lăsa să o elimin această nehotărâre. A ieșit nehotărâre și am întrebat, fiindcă ea a specificat că durerea a apărut de când a născut. E legată de spital, de perioada ei din spital? Da. Nehotărârea era a ei? Nu. Și atunci, ca și cum un înger mi-a suflat în ureche, nehotărârea era a doctoriței care s-a ocupat de ea? Da. Și să-mi spună ce este fenomenal, fiindcă doctorița pe care m-a tratat au fost ceva probleme în momentul nașterii și tot venea și spunea, facem asta, după care, haide să mai așteptăm puțin. Facem asta, haide să mai așteptăm puțin. A tot oscilat în a hotărâ ce vrea să facă cu ea. Am scos, deci doar nehotărârea am scos-o. Seara, o să vă arăt, după ce terminăm podcast, o să vă arăt mesajul în telefon. S-a spălat pe cap și a stat aplecată, ce este prima oară în care nu m-a mai durut spatele. După 5 ani de zile. Da. Este un miracol ce se întâmplă. Este foarte interesant ce spuneți. Mi-ar plăcea să știu cum ați reușit dumneavoastră să identificați că este vorba despre nehotărâre. Pentru că cu ajutorul tabelelor. Ai avut în mână niște tabele. Tabele reprezentând energii și informații favorabile și nefavorabile. Cele albastre și mov sunt nefavorabile. În acele tabele am coloana A, coloana B și cu ajutorul în primul rând cu ajutorul rugăciunii. Da. Deci totul pornește cu rugăciune. Prima dată, prin rugăciune, te conectezi la subconștientul persoanei, subconștient care are absolut toată baza de date, tot ce ai trăit tu și tot neamul tău. Deci nu doar ce ai trăit tu. Noi nu moștenim doar aspectul fizic. Moștenim toate energiile și informațiile pe care le-au avut moșii și strămoșii noștri. O să discutăm mai târziu dacă vrei și despre asta. Dar în acest caz pe care ți l-am povestit, cu ajutorul tabelului, cu testarea kinesiologică, am întrebat în ce tabel este, coloana A, coloana B, se spune coloana A, rândul 1, rândul 2, rândul 3, rândul 5, ok? Și în rândul 5 am găsit energia, acum am spus așa figurativ, da. Energia de nehotărâre care era a doctoriței, care o proiectase. Deci o energie proiectată pe noi ne poate afecta. Nu știu dacă să vă spun o informație în podcast, dar eu vi-o spun pentru că am mare încredere în dumneavoastră. Și se întâmplă ca în anumite situații să am o durere de genunchi, dar doar în anumite situații. Este o nehotărâre la genunchiul tău, să știi. Cea care a dat. Da. Deci în momentul în care o să iei magnetul și o să mergi cu el pe coloana vertebrală în sus, o să spui, în numele Mântuitorului nostru Iisus Hristos, eliminăm acum total, profund și definitiv toată energia de nehotărâre care a afectat genunchiul meu și toate motivele care au declanșat sau întreținut această nehotărâre și în locul acestei nehotărâri rugăm îngerii Domnului să pună toate energiile și informațiile necesare restabilirii echilibrului și armoniei în minte, corp și spirit. Mulțumesc! Și genunchiul tău o să-mi spui, o să-mi scrii. Eu nu cred că te va mai durea.
Sunt doar în anumite situații Da. și o să vi le spun după. Da. Și la fel am observat că nu am rezolvat problema cu genunchiul și acum m-a luat și umărul ăsta, dar tot în aceleași situații. Da. Bun. Credeți că este posibil ca mușchii să mintă? Da, dacă dorința noastră e foarte puternică, dorințele noastre pot influența testarea kineziologică. Scrie și eu am scris în carte acest lucru. Deci o dorință a noastră, o negare profundă, să spunem, că am ceva și eu nu vreau să cred că am așa ceva. Până la urmă, testarea îți poate da ceva. Deci nu este 100%, dar acuratețea e foarte mare. Depinde de cel care folosește testarea. De aceea, terapeutul este foarte important ca el să fie sănătos. El trebuie să conștientizeze că are nevoie să fie un canal curat și perfect de energie și lumină, pentru ca această testare să o poată executa cu cât mai mare acuratețe. Eu cred că am ajuns la o astfel de performanță, fiindcă în momentul de față pot, într-o sală de 500 de oameni, să testez și să aleg din sală persoana care are problemă cu vezica biliară sau care are o problemă cu coloana vertebrală sau emisferele cerebrale nu-i comuni. Așa și aleg persoanele care le aduc pe scenă, testez cine este în sală, împart sala în jumătate, stânga-dreapta, față-spate și merg pe rânduri până pe în ultimul rând, persoana a treia are problema pe care eu vreau să o demonstrez, fiindcă este o structură a seminarului. Pentru a putea trece prin toată structura seminarului, caut și găsesc persoanele din sală și e uimitor. Cum omul vine acolo, nu deschide gura, doar spune numele și în momentul în care îi spui, știi, glanda ta tiroidă nu comunică cu creierul datorită unei infecții virale sau bacteriene și mai găsești ce mai este și după aia vine și îți confirmă, da, iau tirozol, am probleme cu tiroida și așa mai departe. Dar sunt persoane, nu numai că îți confirmă, dar după ce lucrezi și resetezi comunicarea tiroidei cu creierul și creierul cu tiroida și tiroida cu paratiroidele, tot ce mai este de resetat pe acolo, nu o persoană, am avut foarte multe persoane care au fost nevoite să renunțe la tirozol. Deci, când scapi de problemă, nu mai ai nevoie de... Corpul nostru are capacitatea să-și recapete starea de echilibru. Dar există posibilitatea ca în sală să vină oameni care nu cred? Da, am avut, bineînțeles, întotdeauna sunt. Dar asta este minunat, fiindcă Dumnezeu mi aduce și pe scenă și în momentul în care în momentul în care ajung pe scenă, pare că au fost figurație? Și nu, sunt cei mai mari apostoli după aceea, fiindcă am multe înregistrări cu ei. Spune, să știți că eu n-am crezut, dar este adevărat. Deci este aproape amuzant așa, fiindcă e prea simplu să pară adevărat. Este atât de simplu. Nu știu dacă ați reușit să vedeți vreun material făcut de mine, fiindcă pe YouTube sunt peste 120 de videouri pe care eu le-am postat cu materiale în care lucrez cu oamenii. Deci nu sunt doar interviuri sau bucățele din conferință. Sunt demonstrații practice pe YouTube. Le pot găsi și pe site-ul Medicina Sufletului, sunt în secțiunea de videouri, nu sunt toate, dar sunt multe videouri puse acolo, unde eu lucrez pe oameni în direct. Doamna Titiana, spuneți-mi dacă există persoane care vin în numele altor persoane. Da, sunt și astfel de persoane. Ce se întâmplă acolo? Depinde cum au venit. Deci dacă tu o să vii și să încerci pentru fratele tău să fac ceva, dar fratele tău nu știe.
Dar tu din zel și că îți pare rău, că ți-e milă de el, că el știi că are o problemă și e în depresie și e supărat și așa și nu vrea să știe de niciun fel de terapie, dar tu vrei să-l ajuți, eu o să spun, îmi pare rău, Mădălin, dar el trebuie să ceară. Cere și ți se va da, bate și ți se va deschide. Deci, dacă o să-mi cer pentru copilul tău, dacă are 5 ani, spun, da, e ok, putem face terapie pentru copilul tău, fiindcă tu ești responsabil pentru copilul tău. Deci sunt și persoane care vin să ceară ajutorul pentru alte persoane. Dacă persoanele pentru care cer ajutorul, ele au cerut acest lucru, fiindcă n-au putut să ajungă într-o sală sau așa, da, lucrăm. Dar altfel, pe persoane adulte, dacă nu o cer ele, le spun și la seminar să nu facă astfel de lucruri, fiindcă se produce ceva cu omul, simte o modificare în corp și omul trebuie să înțeleagă ce este cu mine, ce se întâmplă. Și nu ai voie să intervii în energia nici unui om. Poate fi măsurată iubirea sau lipsa ei prin reacții musculare? Da. Și gândul poate fi măsurat. Da, când spuneți poate fi măsurat, la ce, nu la ce tehnică, care este modalitatea prin care testați? Testez și mă raportez la procent. Ok. Deci între 1 și 100. Da? 100 fiind maximul. Da? Și poți să delimitezi, sau poți tu să ai o durere și eu să spun de la 1 la 10 durerea ta unde este situată. Prin testarea kinesiologică, testarea îmi poate indica pot să spun că este exact 5,6. Și omul vine și îți confirmă, da, este. Și cu cât rezultatul este de ambele părți cumva recunoscut, cu atât și convingerea soluția crește, da. Exact. Și soluțiile după sunt mult mai clare. Da. Soluția vine foarte repede, fiindcă din câteva exemplificări, omul vede că a ieșit ceva adevărat, care el știe că este, dar hai să zicem că e o întâmplare. A ieșit și al doilea lucru, care el știe foarte clar că l-a trăit și l-a experimentat. A ieșit și al patrulea. Și deja acolo este atât de liniștit și detașat și pur și simplu lasă orice scut, îl dă la o parte și dă voie corpului să elimine orice stare. Este foarte fină această terapie. Este foarte blândă, e atât de catifelată, fiindcă omul, în primul rând, se simte în siguranță cu tine. Fiindcă primul lucru pe care îl faci este rugăciunea și orice eliberare pe care o faci în numele lui Iisus Hristos. Și cine vindecă nu este Titiana, cine vindecă este Hristos. Fiindcă eu pe El l-am rugat să facă acest lucru. Și atunci omul simte că e ceva bun, real, de care are nevoie. Și e fenomenal cum într-o sală în care merg prima oară, poate sunt doar câțiva care au mai văzut și vor să ridice mâna să vină și alții pot să aibă rețineri, să nu vrea să vină, să ajungă pe scenă, fiindcă ajungi pe scenă și ies la iveală toate dezechilibrele. Dar la sfârșitul conferinței toată lumea ar vrea să ajungă pe scenă. Ceva de acest gen se petrece. Și a fost și acum la Iași, după 8 ore de lucru, aproape nimeni nu vrea să plece acasă. Deci au stat 8 ore în priză, am tot făcut tot felul de curățări, tot felul de resetări și starea aceea de bine care se formează este de-a dreptul miraculoasă. Nimeni nu vrea să mai plece, să se despartă de acel moment pe care îl trăiesc. Sunt convins că ori le era dor de starea aceea și o știau, ori nu au mai trăit-o. Că altfel, cum s-ar explica? Da, nu m-am gândit la asta, dar cred că ai dreptate. Da. Fiindcă noi putem chiar de la naștere să ne
confruntăm cu o viață mai grea, cu o familie mai grea, cu o boală, să venim cu o încărcătură de pe neam. Și medicina sufletului poate să aducă alinare. Și aduce în foarte multe cazuri. Atenție! Nu înlocuiește medicina alopată. Medicina sufletului nu înlocuiește medicina alopată. Am spus-o de fiecare dată și continui să o spun, fiindcă așa este normal ca oamenii să știe. Dar de foarte multe ori face miracole. Și se poate lucra în paralel cu medicina alopată. Lucrând în paralel cu medicina alopată, susține procesul de vindecare fenomenal. Deci am avut foarte multe persoane cu infecții urinare recurente. Și în momentul în care ai pus în aplicație medicina sufletului și ai dat la o parte cauza, deci să spunem că a fost acolo infecții, în primul rând găsești o deficiență de comunicare a sistemului urinar cu creierul. Și această deficiență de comunicare, bineînțeles că nu mai permite sistemului urinar să acceseze vindecarea. Găsești cauzele care pot fi o infecție, o dublă infecție bacteriană, poate să mai fie și o infecție fungică pe care o poți scoate la fel cu magnetul mergând pe meridianul vasul guvernor, pe coloana vertebrală. Mai este acolo și o energie de neliniște, poate să mai fie și o informație de boală, fiindcă te-ai dus la doctor și ți-a spus că ești bolnav și ți-a rămas în cap că mie de fiecare dată am acest lucru, la o lună, la două. Am avut persoane, ani de zile s-au luptat cu infecții urinare recurente și în momentul în care am dat la o parte cauzele, am refăcut comunicarea creierului cu sistemul urinar și după aceea am dat din nou o resetare, am curățat și memoria din inimă, fiindcă în momentul în care persistă o problemă ani de zile, poate rămâne în inimă o memorie a acelei probleme. Și dacă n-ai curățat memoria din inima acelei probleme, ea poate să reactiveze. Dar mie îmi place să caut așa pe toate fețele, domnul profesor, și spune tot timpul, ești fenomenală fiindcă tu nu lași omul din mână până nu-l întorci pe toate părțile și până nu l-ai verificat peste tot dacă mai este sau nu ceva acolo care ar putea să împiedice acea restabilire a echilibrului și armoniei minte, corp și spirit. Și asta fac. Și rezultatele sunt pe măsură. Sunt pe domeniul miracolului. Vă mulțumesc. Sunt într-adevăr privite ca miracole, mai ales pentru cei care ne aud și nu au rezonat până acum cu astfel de mijloace. Nu aveau cum până acum, fiindcă nu s-a știut. Nu s-a știut. Pentru mine este o terapie pe care am primit-o prin inspirație divină, toate tabelele le-am primit prin inspirație divină și după aceea, lucrând, l-am cunoscut pe Dr. Bradley Nelson și am făcut Emotion Code, certificarea în Emotion Code, Body Code, dar înainte de a face aceste certificări, eu practicam ceea ce fac astăzi. Vă felicit. Și după aceea am pus la bază propria certificare, deci avem un statut de certificare internă prin care pregătim oameni, oricine poate să se înscrie la o astfel de certificare pentru a putea pune în practică pentru ei, familiilor și poate, de ce nu, să-și facă chiar un business al lor în care să practice medicina sufletului, fiindcă această medicină schimbă vieți, schimbă viața celui care o pune în aplicație și celor pe care este aplicată. Doamna Titiana, dar dumneavoastră credeți că există anumite blocaje care nu mai pot fi deblocate?
nici prin ceea ce știți dumneavoastră să Da, faceți. deci am persoane care cer ajutorul și nu pot să le-l dau. Testez și la testare mi-arată că nu am voie să intervin sau nu pot să intervin. Ce înseamnă nu aveți voie? Ce înseamnă nu Este puteți? acolo un acord divin. Ok. Pe care Deci îl noi- simțiți dumneavoastră? Da, eu întreb și testez și dacă nu am voie să lucrez pe tine, nu o să lucrez. O să spun, Mădălin, îmi pare rău, dar nu pot să lucrez. Poate tu trebuie să faci ceva, poate trebuie să ierți, poate trebuie să te duci să te spovedești, poate trebuie să faci ceva. Și mai târziu am avut cazuri în care persoana a trebuit să meargă, să se spovedească, să se împărtășească și după aceea venind am testat și am putut să lucrez. Deci câteodată este nevoie și de altceva. Medicina sufletului nu le rezolvă pe toate, dar rezolvă foarte multe lucruri. Și mai ales pentru acele persoane cărora le este îngăduit să li se rezolve anumite lucruri. Da. Dacă Fiindcă poate să fie și pe o formă de plată ceea ce se întâmplă. Și iarăși, în momentul în care tu te-ai rupt de Dumnezeu și terapeutul nu mai are acel căpătâi de ață pe care să vină și să te prindă de căpătâiul ăla de ață și să te scoată de acolo, din groapa de unde ești. Deci dacă nu are de ce să te mai apuce, nu poate să vină după tine. Să înțeleg că o persoană care nu crede în Dumnezeu nici nu poate fi ajutată? Nu cred că există că nu crede. Dar o persoană care îl hulește pe Dumnezeu nu poate fi ajutată. Înțelegi? Da, înțeleg, pentru că nu are cum să funcționeze. Dacă noi invocăm acest mijloc și tu nu crezi din start în el, ne pierdem timpul. Da. Oamenii care și-au pierdut comunicarea cu Dumnezeu nu prea poți să-i ajuți. Și acolo, într-adevăr, credeți că prin faptul că au ajuns să nu mai creadă, pot plăti ceva din trecut? Pentru că sunt convins că nu arată... Nu neapărat din trecut, poate să fie și ceva din prezent care i-a dus la așa ceva, la necredința lor, la pierderea credinței, la deznădejdea care e un păcat. Deci sunt și oameni care spune să nu deznădăjduiești, poruncă. Eu spun lucrurile astea pentru că văd că în societate oamenii când li se întâmplă oamenilor o situație, să o numim șocantă, ceva mai greu, au două soluții. Una să se întoarcă către ei și cu toată blândețea necesară să facă lucruri utile pentru ei, sau alta în care să devină agresivi și tot ce este în mediul exterior să devină ca factor care a generat și să devină agresiv pe tot ce înseamnă exterior. Părțile astea chiar le-am văzut în oameni în momentul în care s-au întâmplat anumite evenimente în viața lor. Da, este greu de gestionat, o situație grea, atunci e nevoie să ai pe cineva lângă tine. Fie că este duhovnic, fie că e un terapeut, medicina sufletului. Medicina sufletului aduce alinare foarte multă, fiindcă, așa cum v-am spus, este o terapie foarte catifelată și te ajută să-ți găsești echilibru și armonia în minte, corp și spirit. Și te ajută să înțelegi care sunt stările alea neprocesate, fiindcă ele fiind neprocesate rămân stagnante înăuntru tău și de acolo ele vibrează, ele generează o undă vibrațională care generează situații după aceea cu care tu să te confrunți. Este fenomenal cum acțiunile noastre nu sunt generate de conștient. Cele mai multe sunt de subconștient, fiindcă cea mai mare bază de date este în subconștient, nu e în conștient. Și toate reacțiile noastre spontane, toată atitudinea, toată tonul vocii, gesturile, tot ce facem noi, de fapt, este generat de subconștient, de informația pe care ai stocat în subconștient. Și acolo, dacă ai balastru, ai reziduri, ai pietre, o să iei o piatră și o să o arunci. Dar dacă tu acolo
ai ceva frumos, o să dai mai departe ceva frumos în atitudinea ta, în comportamentul tău, în vorbele tale. Deci depinde ce ai acolo. Dacă kinesiologia poate fi folosită pentru a testa adevărul interior, am o întrebare pentru dumneavoastră. Cum definim adevărul într-o lume atât de relativă? Da, chiar și adevărul este relativ, într-adevăr. Da, fiindcă eu nu sunt atât de nu știu dacă se spune, sunt preocupată de adevăr, dar țin foarte mult cont că pacea e mai mare decât dreptatea. Fiindcă un adevăr, dacă vine și generează durere, suferință, stropește pe toată lumea din jur, la ce ne este de folos? Fiindcă știm cu toții că, de fapt, pacea este mai mare decât dreptatea. Ok, eu mă refeream cumva la adevărul nostru, noi adevărul, cu noi. Nu, da, adevărul tău nu este și adevărul meu. Dar depinde tot așa de informația pe care o avem acolo, care ne dă acest adevăr. Trebuie făcută diferența între, fiindcă și acest adevăr este pozitiv și negativ. Și da, deci adevărul este adevăr. Pozitiv sau negativ. Ce face medicina sufletului? Te ajută să îl accesezi și pe unul și pe altul și te ajută să elimine acel adevăr nefavorabil, să-l aduci foarte fin în conștient și să scapi de el. Și după aceea să implementezi un adevăr pozitiv, de frecvență bună pentru tine. Deci așa se produce deprogramarea și reprogramarea. Dar poate corpul detecta minciunile pe care ni le spunem singuri? Da, fiindcă minciunile vin din minte, pe când subconștientul știe că este o minciună. Și, de exemplu, s-a întâmplat să vină persoane să ceară ajutorul și să testez și să găsesc că la nivel subconștient nu vroia să se vindece. Și atunci a trebuit să mă adresez subconștientului să văd care sunt motivele în subconștient care te împiedică să te vindeci. Și atunci să găsești o informație de critică care a rămas stocată acolo sau o lipsă de asumare care este stocată acolo și tu ai înțeles că dacă te vindeci, ești nevoit să-ți asumi și nu-ți convine să-ți asumi această problemă. Și atunci preferi să alegi să rămâi, chiar dacă ceri cu gura, dar de fapt cu tot sufletul tu nu vrei să te vindeci, fiindcă acea stare de victimă, de boală, îți dă un confort. Deci nu toată lumea care cere vindecare vrea 100% să se vindece, fiindcă starea de sănătate cere și asumare. E sănătos, înseamnă că poți să muncești, poți să-ți asumi, poți să faci o grămadă de lucruri. Da? Și noi știm lucrul ăsta. Dar, deci sunt multe persoane care se îmbolnăvesc doar de dragul de a primi atenție și de a fi un pic mai cocoloșite. Sunt și astfel de persoane. Sunt părinți care se îmbolnăvesc să atragă atenția copiilor. Sau sunt copii care se îmbolnăvesc să atragă atenția părinților. Doamne. Are mult sens, dar cred că e mult. Adică observ că avem o capacitate foarte mare de a obține ceea ce vrem. Suntem un ocean de necunoscut.
Să ajungem să Eu ne sunt îmbolnăvim. uimită cu fiecare sesiune pe care o fac, fiindcă nu o numesc terapie, o numesc sesiune. Fiecare întâlnire, 1-la-1 pe care o am, pentru mine este o sesiune de lucru, de accesare a subconștientului și de echilibrare, minte, corp și spirit. Este uimitor ce poate să iasă la suprafață și cum corpul nostru răspunde de cele mai multe ori instantaneu. Este fenomenal în cazurile de durere fizică, atunci pe loc, cum poate dispărea durerea. O durere de 7, de 8, de 9, să dispară total în 15 minute. Când spuneți de 7, 8 sau 9, vă referiți la intensitate? La intensitatea durerii. De la 1 la 10. Dar oamenii care nu au ce să vindece, vin la dumneavoastră? Sunt cei care vin din curiozitate. Am avut și persoane care au venit din curiozitate, dar surpriza a fost foarte mare că în momentul în care am început testarea și am descoperit dezechilibre, fiindcă poți să ai un dezechilibru, dar tu să nu-l percepi și să spui că eu sunt bine, sunt perfect sănătos, nu am nimic. Dar când încep să testez și spun că sistemul tău digestiv nu comunică 100% cu creierul și din cauza unei infecții bacteriene pe care tu ai avut acum 5 ani, o să-ți aduci aminte că acum 5 ani tu ai avut o criză de sistem digestiv care acum a trecut, dar informația a rămas acolo. Wow. Și atunci o să spui, băi, N-are cum. Titiana asta, de unde? Da, Cine n-are să-i cum. spună, măi, frate? Da. Subconștientul tău a spus totul. Este fenomenal. Accesarea subconștientului este miraculoasă. Și ceea ce face deosebirea este punerea în practică și demonstrațiile practice pe care eu le fac de fiecare dată. Vorbim cu toții de subconștient, dar practica este cea care, demonstrația practică, punerea în aplicație concret acestui lucru face diferența. De aceea sunt așa de mulți oameni care deja fac parte din această comunitate, medicina sufletului. Pot ajunge oamenii dependenți de astfel de sesiuni? Nu, eu nici nu le dau voie. Deci, vin cu o problemă, i-am programat o singură dată. Wow! Și spune, trebuie să ne mai vedem? Testez? Nu trebuie să ne mai vedem. Dacă o să îți apară o altă durere peste, nu știu, o perioadă, îmi scrii și te văd din nou. Dar eu nu te programez la a doua terapie. Eu n-am nevoie tu să fii dependent de mine. Prefer să te îndrum să-ți iei cartea, dacă ai o energie de stres, ai o durere de cap, să consulți cartea și să-ți rezolvi singur durerea de cap. Prefer să te învăț să pescuiești. Nu să vii la mine să-ți dau eu pește de fiecare dată. E imposibil. Sunt așa de mulți oameni. Da, și sunt sute de e-mail-uri care așteaptă programare. N-am cum să primesc pe toată lumea. Dar totuși le puteți oferi o unealtă supremă. O unealtă supremă. Cartea, dar și mai mare, este aplicația Balance Harmony 3. Este o aplicație care o poți descărca pe telefon sau pe tabletă sau pe computer. Aplicație care conține aproape 700 de rugăciuni vocale, sunt și scrise, dar sunt și vocale înregistrate cu vocea mea, Wow. de eliminarea fiecărei stări sau fiecărui duh nefavorabil pe care tu crezi că l-ai acolo, de resetare a emisferelor cerebrale, a comunicării creierului cu stomacul, cu ficatul, cu coloana vertebrală, cu glanda tiroidă sau cu pancreasul sau cu urechea. Și intrăm în aplicație și... Intri în aplicație Da. și poți să o folosești și prin intuiție, dar recomandarea e să înveți testarea kinesiologică. Testare pe care eu o explic în cursul nivelul 1.
în nivelul 1, în seminarul nivelul 1, poate fi cumpărat din site, Medicina Sufletului, poate fi cumpărat nivelul 1, unde este baza. Se învață testarea kinesiologică și primii pași cum să cauți răspunsul în subconștient. Este în acest nivelul 1. Și învățând testarea kinesiologică, poți să navighezi prin această aplicație care are și un buton de întrebări, care se desfășoară o listă de 23 de întrebări și cu subpuncte. Prima întrebare are cred că 10-12 subpuncte și dând click pe, să spunem, întreb, dezechilibru este energie, informație, infecție. Am dat click pe butonul unde scrie infecție și mă duce. Infecție virală, bacteriană, fungică, mucegai sau paraziți. Am o infecție virală. Dau click pe infecția virală și ascult rugăciunea de eliminare a infecției virale. Și pot să merg. Eu doar merg cu magnetul și ascult rugăciunea din aplicație. Îmi puteți spune, vă rog frumos, care este diferența dintre radiestezie și ceea ce faceți dumneavoastră? Kinesiologie? Nu pot să vă spun, fiindcă eu nu cunosc radiestezia. Eu nu le cunosc nici pe una, nici pe alta. Deci dumneavoastră sunteți deci mai în avantaj. am auzit că există o metodă numită radiestezie, nu o folosesc, nu știu să vă explic nefolosind-o, așa că nu pot să vă explic decât ceea ce și în carte sunt lucruri pe care eu le-am experimentat, nu altcineva. Sunt lucruri experimentate de mine, care am văzut că au dat roade și așa le dau mai departe. Testarea kinesiologică în Statele Unite se învață și la Institutul de Kinesiologie, este un institut în San Diego. Eu am stat 20 de ani în Statele Unite și în urmă cu 2 ani ne-am întors în țară. Fetele noastre, după ce am plecat cu ele de mici acolo, au terminat școala, liceul în America, după care au venit în București și la facultate, amândouă au terminat Carol Davila și după aceea n-au mai vrut să vină în Statele Unite. Și acesta e unul dintre motivele pentru care ne-am întors în țară. Și eu, faptul că lucram foarte mult cu domnul profesor Dumitru Constantin Dulcan, aveam foarte multe conferințe, ajunsesem de făceam naveta Dallas-București și am decis cu toată familia să ne întoarcem acasă, având aici fetele și nepoțelele, deja avem 4 la număr, așa Doamne, că sunt o bunicuță bogată și... E necesar să vă mai ocupați și cu altele, nu doar cu studiu. Da, încă sunt concentrată foarte mult pe acest proiect, care este de o amploare foarte mare. Deja avem în program foarte multă lume. În programul de certificare sunt foarte mulți oameni înscriși de care mă ocup pentru a învăța să practice această metodă. Dar știți că în lumea de zi cu zi, ceea ce citește, să-l numim terapeutul, are o importanță foarte mare. Și aș vrea să știu dacă formatorii aceștia pe care îi învățați, îi pregătiți, dacă ei pot ajunge să citească diferit. Da, fiindcă orice problemă poate fi rezolvată în mai multe cazuri, în mai multe feluri. Eu pot să rezolv o problemă de matematică într-un fel, tu o poți rezolva în alt fel. Dar să ajungem la același rezultat. Dar să ajungem la același rezultat. Eu, datorită faptului că lucrez foarte mult, am lucrat foarte mult, ani de zile, am observat înainte, scoteam lucruri mai multe și mai mărunte. În momentul de față, de multe ori, cum a fost la această tânără,
am reușit să scot acea energie proiectată pe ea, care era baza. Pe lângă ea, cu siguranță că au mai fost agățate și alte energii. Poate a mai fost și frica ei și altele, dar accesând pivotul, energia de bază care a declanșat acel lucru, tu ai venit și ai extras-o de acolo și cu ea odată s-au extras și celelalte rădăcini micuțe care au întreținut durerea de spate. Deci asta am sesizat eu la mine. Cu cât am lucrat mai mult, cu atât am rezolvat mai rapid. Deci dacă eu pot să rezolv din 2 proceduri ceva, tu s-ar putea să ai nevoie de 3 terapii să cauți toate bucățelele mărunte, dar tot o să ajungi la lumină și tu. Deci, da, și așa cum ați spus, dacă rezultatul întotdeauna este același, calea mai puțin. Dar cred că ține de forța terapeutului. Eu simt și dureri în corp în momentul în care mă conectez la cealaltă persoană, se întâmplă frecvent. Tu să vii la mine că te doare piciorul, dar pe mine să înceapă să mă doară capul și îți arăt în momentul în care am pus mâna, tu știi că pe tine de obicei acolo te doare capul. Wow, foarte interesant. Da. Ce se întâmplă în corp atunci când iertăm cu adevărat? Ne eliberăm. Iertarea ne dezleagă de trecut. Este fenomenal, fiindcă primul beneficiar al iertării ești tu, cel care iartă. Poate celălalt a și uitat că tu e supărat pe el și nu l-ai iertat. Și nu-i mai pasă. Dar tu ai cărat povara asta în spate tot acest timp. În momentul în care ai iertat, te dezlegi de trecut și viața ta poate să fie alta. Eliberarea. Deci de câte ori lucrezi pe scenă, pe oameni, în momentul în care eliberezi toate aceste energii stagnante, că e stres, că e împovărare, că e neliniște, sunt peste 160 de energii și informații în fiecare tabelă. Când am terminat, îl întreb pe om, îl pun să se miște puțin pe scenă, după care îl întreb, cum vă simțiți? Primul lucru pe care ți-l spune, parcă sunt mai ușor. Fizic se simte mai ușor, fiindcă acele bule energetice au atârnat, au îngreunat energia lui, energia corpului. În momentul în care îl dai la o parte, imediat parcă ai ieșit la lumină. Este fenomenal. Dar există posibilitatea inclusiv să ne iertăm noi pe noi. Este nevoie să ne iertăm noi pe noi. În primul rând, poate? Da, acolo cred că ne confruntăm cel mai mult cu neiertarea. În relația cu noi. Nu ne iertăm că am acționat așa, că am fost proști, că am făcut așa, că am luat decizia aia, că n-am spus aia. Deci, cred că în relația noi cu noi ne confruntăm cu cea mai multă neiertare. Și cred că e mult mai ușor să creăm blocaje când noi avem probleme cu noi. Da. Este impresionant ce îmi spuneți și vă mulțumesc. Eu abia aștept să citesc cartea. Da, probabil, cred că ar fi trebuit podcastul ăsta făcut după o întâlnire, după o sesiune 1-la-1, pentru a trăi cu adevărat pe pielea ta, să înțelegi cu adevărat. O să citești cartea, o să îți faci o părere. De înțeles cu adevărat nu o să înțelegi decât poate dacă vei veni într-o sală și dacă vei avea și șansa să ajungi pe scenă, atunci vei înțelege cu adevărat ce înseamnă. Cât de copleșitoare este întâlnirea cu Dumnezeu, fiindcă în această întâlnire, de fapt, este o întâlnire a ta cu Dumnezeu, nu cu Titiana. Și întâlnirea este copleșitoare. Păi și acum eu o să vă întreb ca un copil mic, să mă bucur că nu conștientizez că am probleme atât de mari încât să ajung într-o sală? Sau... Nu trebuie să ai probleme mari, dar cu toții
venim cu o încărcătură de pe neam, care la un moment dat poate să genereze anumite situații cu care noi să ne confruntăm. Dacă am fi conștienți să curățăm această încărcătură de pe neam, acești bolovani cu care venim, viața noastră ar fi alta și realizările noastre ar fi altele. Sunt aceste încărcături de pe neam, nu ne pot afecta doar fizicul, starea de sănătate fizică, ci o poate afecta și mentală, îți poate afecta și cariera ta, îți poate afecta și viața de familie, îți poate afecta finalizarea unui proiect. Blocaje. Doamna Titiana, da, în momentul în care un părinte nu doar că nu-și rezolvă, nici nu conștientizează că e posibil să aibă un bagaj, ce se întâmplă cu acel bagaj, metaforic vorbind? Îl va duce copilașul? Va duce mai departe copilul. Păi mă gândesc, copilașul, adică o văd ca pe un transfer, dar mult mai greu. Adică cred că acel bagaj va cântări mult mai mult decât cât cântărește pentru părintele care poate acționa asupra lui în momentul ăla. Așa este? Este, așa este. De aceea e important să conștientizăm tot ce facem și tot ce trăim. Fiindcă, să spunem, sunt persoane care zice, fac o prostie, fac un păcat și nu-mi pasă că eu plătesc. Nu e adevărat. Nu plătești tu. Poate să plătească copilul tău, nepotul tău, strănepotul tău. Deci, faptele noastre, ai supărat pe cineva și cineva te-a blestemat și ți-a blestemat tot neamul. Și după aceea, deci, tu spui, eu am greșit, eu plătesc. Nu plătești fiindcă ai zis tu. Blestemul s-a dus pe tot neamul. Și atunci vezi că și ăla divorțează și celălalt a divorțat și așa mai departe. Am auzit cazuri în care au murit la o anumită vârstă mai mulți membri ai familiei, generate de o astfel de întâmplare. Deci, în momentul în care acționăm sau doi părinți divorțează și fiindcă nu s-au înțeles, copilul ăla suferă în momentul divorțului. Acțiunile părinților vin ca o greutate pentru acest copil. Și este bine de curățat și de văzut care este trauma rămasă. Acum, cu zâmbetul pe buze, spun asta, care din părți ar trebui să fie conștientă? Pentru că dumneavoastră ați prezentat clar că doi părinți au divorțat, dar acolo deja există o tensiune și o vibrație joasă. Care din acele părți să devină conștientă încât să spună că e necesar să facă o astfel de curățare? Normal, partea care greșește trebuie să devină conștientă. Fiindcă greșeala e cea care generează ce se întâmplă cu copilul. Nu greșesc amândoi? În general se spune că amândouă părțile se devine când se ajunge la ceva. Nu sunt de aceeași părere. Fiindcă sunt unii care o fac din curiozitate, fac greșeli din curiozitate, din nesăbuință, din prostie. Nu s-au gândit pur și simplu și au făcut ceva și după aceea regretă. Deci sunt mulți factori. Nu putem să-i dezvoltăm acum aici. Dar cert este că tot ceea ce facem noi poate să se propage asupra neamului care vor urma. Și tu acum, deci să fie ok, dar dacă te gândești și te pui în situația să fii la 80 de ani și să vezi că ai un nepot care e bolnav și boala aceea să fie generată
de o răutate a ta. Ai făcut o răutate și s-a dus mai departe. Doamna Titiana, știți, sunt mulți oameni care nu cred și n-aș vrea să mai spun eu despre acești oameni că ei nu cred, deja cu toții știm. Și vă dați seama că dacă s-ar întâmpla o astfel de situație pe care dumneavoastră tocmai ați spus-o, unei persoane care nu crede, nici nu cred că are capacitatea să se vadă unde a contribuit. Da, de obicei nu prea au. Dar, deci eu am avut cazuri în care în testare a ieșit o energie de răutate a tatălui sau a bunicului. Și chiar am avut cum mulți ani, acum îmi vine în minte, o persoană, o tânără care avea probleme cu tiroida și spun, măi, o energie de răutate a bunicului tău. Ce vai, dacă știi, toată lumea spunea cât de rău era bunicul ăsta. Wow. Da, deci ea știa, ca și copil, auzea lumea vorbit, că lumea îl știa de om rău. Uh-huh. Deci se duc. Ce ați învățat dumneavoastră despre sufletul uman după mii de testări? Ați făcut mii de testări? Da. Da, a fost un da foarte sincer. Vai de mine. Ce ați Zeci învățat? de mii de testări. Reformulez. Ce ați învățat despre sufletul uman după zeci de mii de testări? Că este cel mai mare miracol, sufletul uman. Și merită să lăsăm să strălucească. Este mare păcat să lăsăm acele pete care sunt aruncate și îl înnăbușe și nu-l lasă să se manifeste. Am văzut, făcând curățenie și ajutând acest suflet să se vindece, cum viața oamenilor s-a schimbat radical. Deci, lăsând acest suflet, eliberându-l și lăsându-l să se manifeste, viața noastră este miraculoasă de-a dreptul. Putem să facem, să se întâmple lucruri în viața noastră, să materializăm dorințele noastre, să ne întâlnim întâmplător cu oameni pe care îi dorim. Dumneavoastră spuneți că e important să lăsăm sufletul să facă ce își dorește. Dar cum vedeți lucrul ăsta? La ce vă trebuie referiți? să avem grijă să nu facem confuzia între bucurie și plăcere. Fiindcă bucuria este a sufletului, plăcerea este a creierului. Deci, dați-mi un exemplu de acțiune pe care îl putem face pentru bucurie și un altul pe care pentru a obține plăcerea. Uite, o bucurie poate să fie să te plimbi cu copilul tău prin parc. Corect. Să dansezi cu el, să țopăi acolo, corect, să te urci în pat și să țopăi cu el. Așa este. Da? Vă confirm. Așa. Și plăcere? Și plăcere, am plăcere să-mi cumpăr o mașină foarte scumpă. Oh. Da? Dar sunt foarte concentrat și mi se pare că e bucurie, știi? Dar o confund cu plăcerea. Și după ce am luat-o, e normal, e doar o mașină scumpă, o mașină bună, mare, de care, da, am nevoie, dar nu mai simt, nu mai mult pe sufletul așa de bucurie. Mă urc în ea, mă duc la serviciu, știi? Dar eu, inițial, am crezut că este o bucurie. Nu, a fost o plăcere. Știi? Sau am mâncat o prăjitură. Aia face parte din plăcere. Sau se întâmplă treaba asta foarte mult, iarăși și cu sexul. Deci, relațiile astea extraconjugale sunt foarte multe bazate pe plăcere, nu pe bucurie. Nu cred că te hrănești, nu te hrănești tu pe tine, cred că hrănești alte alte forțe. Exact. Acolo. Sunt foarte mulți oameni care deja susțin această teorie prin mijloacele pe care ei cumva le-au studiat. Da, sunt studii făcute care... Și spun că e cea mai mare risipă posibilă de energie. De energie și nu numai că este risipă de energie, se produc cele mai îngrozitoare transferuri energetice
Fiindcă de la unul la altul, un blestem de la tine poate să treacă la celălalt Aoleu. sau să preiei de la celălalt. Nu ne speriați. Ba da, e bine să vă sperii, fiindcă lucrurile cele mai grele se transferă în astfel de contacte. Și atunci nu știm, de ce nu mai Atunci merg? chiar că nu-ți mai poți explica. Ce nu-ți poți explica? Atunci că tot vorbeați dumneavoastră de un nepot care poate ajunge să aibă probleme și noi să știm că am fi putut declanșa, acum vorbind de legăturile acestea intime, că putem face transfer energetic și eu să preiau din posibilele blesteme ale tale, Da. chiar că devine mai complicat. Și Devine mai complicat, dar cu această testare poți să afli și poți să eliberezi E incredibil. un astfel de transfer nedorit. Da, deci nu degeaba apare ca păcat preacurvia, da? Fiindcă se știau înainte, se știau astfel de lucruri, că Și nu doar un păcat destul de grav. da. Adică e al doilea după să nu omori, ar fi cel mai grav și al doilea acesta. Nu mai știu ordinea lor, dar face Oricum parte este- din păcatele capitale. Da. Din poruncile, cele 10 porunci, da. Dar credeți că este sănătos, și aceasta este o ultimă întrebare, credeți că este sănătos să nu facem aceste lucruri invocând frica de a nu fi pedepsiți? N-am înțeles. Să nu facem aceste păcate, da? Invocând frica. Dom'le, eu nu fac asta că mi-e frică. Eu nu vreau să fac asta pentru că sunt conștient ce poate genera, fără să invoc frica, sau, dom'le, mi-este frică de Dumnezeu, nu o fac, punct. Și hrănesc totuși o frică în mine. Frica are și ea rolul ei, dar avem acolo și energia de frică care este inclusă în tabelul energiilor nefavorabile. Frica este o energie proastă, o energie de joasă vibrație care ne afectează starea de sănătate și ne poate îmbolnăvi de foarte multe ori. E bine să fim conștienți. Nu știu dacă ce frică, aș spune acea conștientizare că vine și cu responsabilitatea. Îți asumi, faci lucrul ăsta, dar să știi că trebuie să ți-l și asumi. Da. Foarte interesant. Sunt Foarte interesant. A fost o deosebită plăcere. Clar să fiți aici, dar faptul că acum cumva faceți parte din familia celor care au reușit să creeze acest podcast pentru suflete, asta pe mine mă face să mă consider o unealtă și mai valoroasă lumii și este foarte plăcut să aud astfel de informații. Cu toții avem un rol important în a aduce echilibru și armonia în această lume. Și acesta ar trebui să fie scopul fiecăruia, să fim fiecare schimbarea pe care o vrem în ceilalți. Să începem cu acest lucru. Și de asta eu mă străduiesc așa de mult, să învăț cât mai multă lume să facă curățenie în ei și după aceea și în apropiaților. Dar făcând, în primul rând, curățenie în ei, se schimbă energia lor și cei de lângă ei își doresc. Deci sunt multe persoane la care, după ce am lucrat pe o persoană din familie, și celălalt membru al familiei a dorit să aibă întâlnire cu mine, fiindcă a văzut beneficiile la îndemână. Este miraculos. Și e foarte simplu. Deci, rugăciune, testare kinesiologică, este aplicația care pune la dispoziție Aș vrea să o mai tot. spunem o dată, aplicația și unde o găsesc Balance oamenii. Harmony 3 Ok. în App Store. Dar îmi permiteți, Da. vă rog, să pun în descrierea acestui podcast Da, un aveți link acolo. către aplicație, un link către website. Către site, da. Exact. Pe carte este site-ul vechi. De 2 luni de zile am inaugurat site-ul nou. Site-ul vechi se numea Balance Harmony 3, dar
rog pe toată lumea să intre pe medicinasufletului.com. Oricum aveți Pentru- linkul în descriere. Da, pentru a naviga acolo. Sunt foarte multe informații pe site. Acolo este în colț sus și programul de certificare și pentru aplicație. Dacă dau click pe căsuța unde este aplicația, au și filmuleț cum să poată descărca, fiindcă trebuie să mergi într-un browser, să îți descarci și din App Store după aceea iconița poți să ți-o instalezi pe telefon și să-l ai permanent. Doamna Titiana, dar ce simbol este acesta? Ce semnifică? Este tricheta Ok. într-un cercul care arată perfecțiunea și tricheta simbol al Trinității. Și pentru mine a fost acel echilibru în minte, corp și spirit, care trebuie să fie în permanență și noi suntem în permanență mișcare și Dar pentru cei care vor să cumpere cartea, unde o găsesc? pe site. Doar pe site o găsesc. Pe site-ul Medicina Da, pe Sufletului? site sau în sala de conferințe. Îi aștept, fiindcă eu voi avea pe data de 1 noiembrie, va fi la Târgu Mureș, Pe 1 noiembrie. conferințe, da, pe 1 noiembrie la Târgu Mureș, pe 2 noiembrie la Brașov, după aceea pe 8 noiembrie la Buzău, pe 22 și 23 noiembrie la București, sala Dales, o să fie un seminar pentru avansați, o să fie ceva cu totul de excepție, deoarece o să abordez cazuri de o complexitate mai mare pentru a învăța pe oameni cum să afle, cum să deslușească aceste taine ale subconștientului și ale corpului nostru, cum să facă lumină și după aceea vom încheia anul acesta pe data de 29 noiembrie la Roma. O să fie conferința Medicina Sufletului. alte cuvinte, aveți treabă. Avem treabă. Tot anul a fost foarte plin, numai ce în ultimele 2 luni au fost conferințe Iași, Bacău, Piatra Neamț, Suceava și acum din nou la Iași a fost seminarul. În primăvară iarăși au fost foarte multe conferințe. Am fost și cu domnul profesor la Nuremberg. Am avut seminar la Garbsen, tot în Germania. În București, la Vâlcea, Constanța am avut conferință cu domnul profesor. Dânsul n-a mai putut să meargă în ultimul an peste tot, dar a spus atunci când are posibilitatea să vină, va veni cu bucurie, fiindcă e un proiect de suflet. Cred că este proiectul la care dânsul s-a implicat cel mai mult. În afară de proiectele personale pe care le-a avut, un proiect extern, nu cred că a mai avut cineva 30 de conferințe împreună cu domnul profesor Dumitru Constantin Dulcan pe un proiect. Deci asta cred că spune foarte mult. Și girul dânsului i-a făcut pe oameni să vină cu sufletul deschis și asta i-a ajutat să beneficieze și mai repede de acest lucru. Doamna Titiana, vă mulțumesc foarte mult și eu vă doresc să ajungeți la toate persoanele care merită să vă cunoască și să vă audă toate informațiile pe care dumneavoastră le-ați dobândit, sunt convins, prin strânsa legătură pe care o aveți cu Dumnezeu. Avem și webinarii online. În fiecare lună avem webinarii online cu lume din toată lumea. Sunt participanți din toate țările și pe diverse teme se desfășoară aceste webinarii. Am avut despre păcatul strămoșesc, am avut despre alergii, despre mușchiul psoas a fost ultimul. Următorul webinar pe 19 noiembrie va fi despre
Îngăduință. Ce frumos! Cred că este un subiect pe care și podcastul vostru ar trebui să-l consulte un pic așa, fiindcă îngăduința este foarte importantă și mulți, cel puțin în ziua de astăzi, societatea, oamenii de astăzi, din tumultul în care se clocotesc, nu mai au îngăduință. Au uitat să pună în aplicație îngăduința. Și lipsa de îngăduință duce la foarte multe rupturi inutile și răni inutile. Am putea să evităm atât de multe lucruri neplăcute dacă am avea un strop de îngăduință. Așa că pe toți cei interesați să-și acceseze îngăduința, fiindcă noi o avem în noi, dar nu suntem capabili să o accesăm din cauza energiilor și informațiilor nefavorabile pe care le avem stocate acolo. Așa că invit pe toți care doresc să acceseze această îngăduință să se întâlnească cu noi pe 19 noiembrie pentru a face curățenie și să își poată îmbunătăți calitatea vieții. Fiindcă această tehnică schimbă vieți și îmbunătățește viața. Pe 19 unde ați spus că este? Online va fi. Online. Întâlnire online, Super. webinar, pe Zoom, deci în platforma online. Vor fi sute de oameni, dar se lucrează pe grup. Se formează acel egregor. Deci cu cât este mai multă lume, cu atâta puterea rugăciunii este mai mare. Și oamenii beneficiază mult mai puternic. Cu cât suntem mai mulți adunați în numele lui Hristos și El este cu noi acolo. O să-ți trimit o invitație să particip cu noi la acel webinar. Mulțumesc, apreciez și mulțumesc. Să vezi pe pielea ta ce înseamnă un webinar cu 800 de oameni. Nici nu pot să-mi imaginez. Nici să presupun nu pot. Da. Însă abia aștept. Cu mare drag. Mulțumesc foarte mult. Poate că nu întotdeauna corpul are dreptate, dar sigur niciodată nu minte. Mulțumim doamnei Titiana Popa pentru că ne-a arătat că între mușchi și suflet există o conversație sacră, iar fiecare spasm, fiecare tensiune poate fi o rugăciune nerostită a ființei. Rămâneți conectați cu voi înșivă și cu vibrația acestui podcast pentru suflete. Eu sunt Mădălin Dumitru, vă mulțumesc că ne-ați urmărit, ne vedem data viitoare. Pe curând! Podcast pentru suflete eco fără timp, în care tăcerea devine un schimb, un fir nevăzut între oameni și stele, să nu